Salutare, bă, băieți! Eu sunt Paul sau Andrei Poporecă. Astăzi o să vedem dacă putem da comandă, dacă dăm de cineva cine poate, dar eu nu cred. Că toți sunt proști, toți dau pe drept. Zice și voi face și voi filmări și puneți acolo mantă pe toate videoclipuri sau mantă pe toate meciurile mici. Să vedeți dacă dați de cineva. Deci ăsta are la 36 stăluță de platinum. Și cum am de emerald la 35, mă? Am pe șeau de rubin și de diamond, atâta, what? Facă ce vor, ce dracu. E comandă, dracilor. Trebuie să dau aici. Dați-vă cu un bombă, trebuie să dau tare ca dracu. Ia! Crezând că vă zbură. Și-am băgat. Vreau să bag pe asta la mijloc. Nu joc Epic Games 100 la... Ați văzut? Așa a intrat și Bila Neagru odată. Și Bila 5 de la el. Am jucat pe meci normal. Pe 100. Nu pe... Mamă, ce nabă-i, doi. Bă, dacă dă tare, bagă alba, nu cred. Dă-o, trecu de treabă, că nu știe. Așa, așa. Stați un pic ca să fac ceva aici. Na, bun. Eu v-am zis că ăsta-i nab rău, e cel mai nab. Nab. Dă tare ca un porc, nab. Ce sulița lui Satana are, mă? Numai asta, nu mai trebuia să iau o piesă și l-am. Dar acum văd că are 2 atacuri, n-am de la el, dar... Na. Oare toate atacurile mele le are? Nu. Da, prost ăsta, dă-l încolo. Mai joc un meci, poate, nu știu. Și vedem. Numai proști pe planeta asta, el. Eu le sparg. Ce tacare. Axion mă bate. Oare să rămân cu tacul ăsta sau să-mi iau neon, că e mai bun. Dar bate-mi iau neon și după aia schimb. Sau rămâne tot ăsta care are linia mai lungă, atâta. Cam atâta videoclipul ăsta, că am și eu niște treabă. Și vă las o filmare când vă spun că când o să mai postez. No, ciao!